Da, ardem cu toți de nerăbdare să începem campionatul. 4 luni e o perioadă destul de lungă pentru o pauză. Am decurs o pregătire foarte bună. Nu știu dacă alte cluburi au făcut același lucru. Am muncit foarte mult. Acum cred că noi suntem la 90-95% și prin parcursul meciilor o să ajungem la toate cele 100, cred eu. Быстрота. Бам-бам-бам. Второй мяч пробил. Вы двое вошли в квадрат, двое готовы и ушли туда на работу. Da, la început a fost mai greu. Prima săptămână a fost destul de grea pentru noi, dar am revenit în formă datorită antrenamentelor intensive. Am mult speranță pentru acest sezon. Este un debut în divizia națională. Din tinerețea asta foarte mult contează să joci în prima ligă a țării. Doar emoții pozitive. Avem primul meci duminică, ne gătim serios și muncim în continuare. După așa o pauză mare, un start de campionat e foarte mult așteptat și încă ținând cont că primul meci l-avem cu Zimbru, un derby a capitalei. Scopul principal este a ieși la meci a obține doar victorie. Ne luptăm în fiecare meci doar pentru victorie.